Mulțumim, Alexandra. Dacă e weekend, avem parte de mișcare, sănătate și pasiune. Toate acestea la Festivalul Național de Dans. Timp de două zile, acordurile melodiilor vor însoți aproape toate stilurile de dans. De la începători și până la profesioniști, peste 400 de copii s-au înscris în competiție. Startul festivalului s-a dat cu câteva tehnici de balet, grația și eleganța fiind pe ordinea de zi. Zeci de domnișoare și-au etalat mândre tuturile și au pășit cu grație pe ringul de dans. Printre ele am zărit-o și pe Adriana, face balet de mai bine de 4 ani. Mi s-a părut foarte frumos baletul, grațios și interesant să încerc. Și acum mi-a plăcut atât de mult încât nu m-am putut să mă despart de el. Se antrenează aproape zilnic, dar nu neglijează școala. A participat la o mulțime de competiții și are zeci de medalii în palmares. Aș vrea să ajung și la operă baletină dacă aș putea. Să fii părinte de artist nu este deloc ușor, mai ales că baletul este totuși un sport costisitor. Fiecare antrenament, fiecare concurs, fiecare costum ne costă. Pe lună un buget? În jur de 1000 de lei. Claudia a încercat și alte stiluri de dans, dar tot la balet s-a întors. Chiar dacă noi două mai știm și puțin dans contemporan așa, tot baletul ne reprezintă mai mult. Poți fi energic și grațios în același timp când faci balet. Chiar dacă nu toate fetițele se visează balerine profesioniste, această artă le călește fizic și moral. Nu aș vrea să mă fac balerina, aș vrea să-l am mai mult ca un hobby. Baletul a fost doar unul dintre stilurile de dans abordate în cadrul festivalului, pe lângă folclor național și internațional, improvizație, dar și gimnastică. Pe parcursul weekendului, 400 de tineri cu vârste de la 3 la 18 ani vor încinge ringul de dans. Mișcarea este pentru oricine. Este un început. Începem să facem mișcare și apoi ne testăm aptitudinile. Ne supunem ochiului critic al unui instructor care poate valida sau nu ceea ce noi ne dorim să facem. Competiția continuă și mâine. Toți participanții vor fi recompensați pentru efortul depus și vor primi medalii, cupe și diplome.